Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de chec aperitiv din piept de pui. Pentru checul din piept de pui avem nevoie de 800 de grame de piept de pui tocat, 4 ouă, 150 de grame de măsline negre fără sâmburi feliate, 2 cepe medii tocate mărunt, 200 de grame de ciuperci din conservă, 4 linguri cu ulei, o linguriță cu cimbru, o lingură cu mărar uscat, o lingură cu pătrunjel uscat, sare, piper și unt pentru uns tava. Am pus o tigaie pe foc în care punem uleiul și așteptăm să se încingă. Apoi punem ceapa, o linguriță cu sare, amestecăm și așteptăm până ce ceapa se înmoaie. Mai amestecăm din când în când. Ceapa s-a înmuiat, acum adăugăm ciupercile. Amestecăm. Mai lăsăm pe foc un minut. Apoi închidem focul, punem cimbrul, pătrunjelul, mărarul, amestecăm bine și lăsăm compoziția să se răcească complet. Peste carnea tocată punem ceapa și ciupercile. Ouăle, măslinele, și piper proaspăt măcinat. Amestecăm bine. Mai punem și sare dacă este necesar și amestecăm bine. Ungem tava cu unt. Și turnăm compoziția în formă. Nivelăm bine. Luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră checul de pui este gata, așa că îl vom scoate de la cuptor. Îl lăsăm să se răcească complet așa în tavă, apoi îl putem felia. Checul s-a răcit complet, acum îl feliem să vedem cum arată și la interior.
Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube.